Bună tuturor! În videoclipul acesta o să vă prezint ținuta cea mai potrivită pentru mire. Să vă prezint costumul Black Tie Tuxedo, recomandarea noastră pentru ținuta de mire. Costumul Black Tie Tuxedo este compus dintr-un sacou cu rever din satin, reverul poate fi ascuțit, rever tip șal, nasturi îmbrăcați în satin, buzunare fără clape, pantaloni negri care pot fi cu vipușcă din satin pentru a-i da o eleganță aparte, pantofi negri din piele lăcuită. Bineînțeles, nu trebuie să uităm și cămașa, care este o piesă vestimentară foarte importantă în această ținută. Cămașa trebuie să fie cu butoni, cu nasturi ascunși sau nasturi negri sau ce se mai pretează sunt nasturi tip bijuterie sau cu plastron. Adică e o cămașă care are niște pliuri pe piept. De asemenea, papionul trebuie să fie doar de culoare închisă, la fel ca și sacoul. Revenind la cămașă, cămașa trebuie să aibă guler clasic, nu mergem pe gulerul tip rândunică. Mare atenție! La costumul de ceremonie Black Tie Tuxedo, tot timpul vom purta papion. Vedem foarte des că în loc de papionul, care este foarte important și obligatoriu la ținuta Black Tie Tuxedo, se pune cravată. Este greșit, nu mai faceți această greșeală. Puneți papion la costumul de ceremonie, iar la alternativa costumului de ceremonie putem pune o cravată. O altă ținută recomandată pentru eveniment este un costum clasic format din 3 piese, sacou, vestă și pantalon, iar culoarea acestui costum poate fi negru sau bleu marin. De regulă noi la cutiuri recomandăm ca vesta să fie de o altă culoare. Recomandăm o vestă de culoare gri sau o vestă de culoare bej sau chiar bordeaux este o culoare foarte frumoasă. Cravata este cel mai potrivit accesoriu pentru acest tip de ținută. Culoarea pantofilor poate fi maro dacă vorbim de un costum de culoare bleu marin sau pantofi negri dacă vorbim de un costum negru. Prin urmare, ca să nu dați greș în alegerea ținutei dumneavoastră, ar fi bine să respectăm regulile vestimentare în ceea ce privește ținuta pentru un eveniment foarte important. Cam atât despre ținutele recomandate pentru mire. Pe curând!